salut, dragi prieteni! Astăzi vreau să vorbim despre rasa mea de câini favorită, Rottweiler. Rottweilerul este un câine, după cum vedeți, foarte prietenos. Să mai dezmințim din acele minciuni de care toți se feresc, că este un câine foarte agresiv. Este un câine iubitor cu stăpânii, un câine ferm, un câine puternic, un câine care știe să-și apere foarte bine proprietatea, după cum ați văzut și la început în materialul în care lătra câinele, și trebuie dresat de un om cu experiență. Nu poți să dresezi acest câine dacă nu ai o oarecare experiență. Ca și istoric al câinelui, sunt unii dintre cei mai vechi câini care datează din perioada Imperiului Roman. Erau folosiți la transportul de hrană sub formă de animale vii, cunoscut tot mai des în lumea crescătorilor de animale, datorită faptului că era bun atât pentru mânatul vitelor către târguri, dar și pentru paza banilor la întoarcerea crescătorilor de vite către casă. Din istoricul rasei, se pare că denumirea ar fi luată după un vechi târg german numit Rottweil, pe unde treceau cei romani în timpul Imperiului Roman. Mărime medie cât și mare, cei de mărime medie cântăresc între 48 și 60 de kilograme, cei de mărime mare ajung la 80 de kilograme, în general masculii. Sunt de culoare negru cu pete maro pe piept, picioare și bot. Au o musculatură foarte bine definită, un corp ferm, un cap de dimensiune echilibrată cu corpul. Hera, menționez faptul că Hera este crescută de mine de când a născut-o mama ei. Înaintea Herei am avut o altă cățea Rottweiler, Tasha. Tasha a fost vicecampioană națională în 2013, provine dintr-o familie cu pedigree. Iar în ceea ce privește partea de educație, mi educ singur. În acest moment chiar vreau să vă prezint câteva comenzi pe care le pot da câinilor și ei le vor executa. Hera, sus. Stai acolo, rămâi acolo culcată, da? Rămâi aici culcată, da? Vrei și tu? Ești încă mică. Hai, jos din mașină, jos. Stop, stai aici, stai aici. Vreau să mai urci o dată. Stai acolo. Bravo, bravo, bravo. Tasha, ia, șezi, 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 șezi. Tasha, șezi, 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 șezi. Cum am făcut noi mai devreme? Șezi. Hai. Ia. Această cățelușă are doar 2 luni și o săptămână și deja începe să asculte. Jos, Hera. Încă o dată în mașină. Încă o dată în mașină. Atât. Stai aici. Jos. Și acum, jos. Hai. Și acum vreau direct la boxă. Toată lumea la boxă. Hera, la boxă. Nu în mașină, la boxă. Toată lumea la boxă. La boxă, gata. Rămânem acolo. Rămânem acolo, nu ieșim. Hai, rămânem aici, da? Atât, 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 atât. Gata. Cum ești, da? Bravo, fetele. Bravo, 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 bravo. Le iubește tata. Bravo, bravo. Hai să mergem să mai facem o probă cu urcatul în mașină. Mie laba. Așa. Bravo, poate lui tata. Bravo. Hai, urcăm sus în boxă. Nu. Hera. În mașină sus.
În mașină sus, hai. Și rămânem acolo, da? Bravo, bravo, bravo. Hai, jos. Stai la piciorul meu aici. Stai aici. Șezi, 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 șezi. Așa, frumos, frumos. Bravo, bravo, bravo. După cum vedeți, n-am nevoie de lesă. Eu mi-am dresat să urce în mașină pentru că am nevoie să-i transport la un medic pentru vaccin, să plec cu el la o plimbare. Acest câine nu este un câine de apartament pentru că el are nevoie să alerge cel puțin o oră pe zi de mișcare și de antrenamente are nevoie. Nu poate să stea într-un apartament, este un spațiu foarte mic pentru el. La fel și de ținut în casă. Îl poți ține o perioadă scurtă, dar are nevoie de plimbare, de mișcare, de o grădină mare sau cel puțin de dus undeva într-un parc, într-o pădure. Cam atât am avut despre Rottweiler astăzi de spus. Încurajez pe toată lumea să își cumpere pentru că nu este un câine atât de agresiv. Este într-adevăr un câine cu o personalitate foarte puternică, dar un câine bun de pază, un câine cu care nu veți avea niciodată grijă. Vreau să eliminăm și acel mit că este un câine agresiv cu copii. Este un câine exact cum îl educi. Dacă vrei să fie agresiv, automat va fi agresiv nu doar cu oamenii, ci și cu copiii. Dacă îl înveți prietenos, nu va ataca animale, nu va ataca oameni, nu va ataca absolut nimic. Da, într-adevăr, își va păzi proprietatea, în proprietatea lui alte persoane străine niciodată nu vor fi agreate, își protejează foarte bine familia, stăpânii, este foarte ascultător și destul de inteligent, foarte repede poate prinde multe mișcări pe care dorești să îi le întipărești la adresat. Vreau să vă mai spun un singur lucru. Despre acea înnebunire sau turbare pe care mulți o invocă că la vârsta de 8 ani ei turbează. În general, vârsta de 8 ani a lor este vârsta medie de viață, iar referitor la acea turbare, și omul înnebunește dacă este închis undeva. Dacă îl vei ține numai în boxă și nu va avea libertate, nu se va plimba, nu se va bucura, nu va primi acea căldură prietenoasă de familie, cu siguranță va înnebuni, pentru că și omul lipsit de dragoste o ia razna. Vedeți foarte mulți oameni cu depresii și cu foarte multe probleme. Era, vino la tata. Ia uitați-vă cum au nevoie de multă afecțiune. O iubește tata pe ea, bravo, bravo. Atât am avut astăzi despre Rottweileri. Vă mulțumesc pentru că mă urmăriți. Vă rog, dacă vă plac materialele mele, să vă abonați la canalul meu de YouTube și să apreciați și canalul.